De vreo 10 ani sunt implicat în monitorizarea faunei sălbatice, diferite activități. În principal am lucrat cu carnivorele mari și cu păsări, iar acum m-am băgat într-un proiectel în care România realizează o raportare către Comisia Europeană cu privire la efectivele păsărilor sălbatice. Iar în cadrul proiectelului acesta, acum ocup de monitorizarea bufnițelor, păsări răpitoare nocturne. Am primit câteva puncte, mi s-au repartizat puncte de monitorizare în care eu va trebui să merg și să aplic o anumită metodologie. O să discutăm mai târziu despre metodologia aplicată. În prima fază trebuie să merg pe teren să văd dacă punctele sunt accesibile. Deja am fost la câteva dintre ele, unele au fost accesibile, altele nu. Urmează să le bifez pe toate și pe parcurs ce le descoper voi documenta toată acțiunea asta. Pentru a ajunge la punctele de monitorizare folosesc un soft, se cheamă GeoTracker. E un fel de Google Earth, numai că mai ok, mai ușor de utilizat din punctul meu de vedere. Sunt avantaje pe care le pot menționa, de exemplu îmi reține punctele pe perioade mai lungi de timp, nu se închide ecranul, pot înregistra drumul pe unde am fost, practic un track. Acum, cred că se vede cât de cât. Sunt punctele la care eu trebuie să ajung și triunghiul la roșu e locația mea, în timp real. Practic mă îndrept către punctele de monitorizare și văd care din ele sunt accesibile. Unul din avantajele muncii de teren e că mereu găsești locuri faine. Astea punctele pe care le fac acum nu au mai fost făcute, sunt pentru prima oară, deci practic sunt prima persoană care încearcă să ajungă la ele. Acum, de exemplu, sunt la un punct, să văd dacă reușesc să, parcă s-ar vedea ceva. Deci el ar apărea pe hartă că are un drum care ajunge până la el. Practic drumul este prin curtea unei biserici, mănăstiri, și nu este accesibil. Și oricum noaptea ar fi cam ciudat să le bați la poartă, să îți deschide să trecem spre pădure. Iar celălalt drum pe care am crezut eu drum, nu-i drum. E albia unui curs temporar de apă, torent, nu știu ce asta, oricum văd că e amenajat. Și evident că în orice albie trebuie să fie și deșeuri. Deci n-am ce face, n-am cum să accesez punctul ăsta. Și sunt niște puncte de rezervă. Practic acum voi fi nevoit să selectez unul din punctele alea. Dar și pentru punctul ăsta e nevoie ca eu să mă mai deplasez pe un drum destul de rău. Dar în principiu cred că ajung la el. Să vedem. Oprisem camera. Dar am zis hai să mai filmez puțin cât de fain poate să fie. Un simplu loc pe marginea unui râu. Un râu cu un nume destul de răsunător, râul Milcov, cel care făcea granița între Moldova și țara românească. Și plopi albi pe marginea râului. Din păcate, nici o zonă fără deșeuri. Nu știu când se va rezolva problema asta, dar tare urât să mergi și să vezi așa ceva. Plopi cu vârste înaintate, după cum arată, nu știu, cred că depășesc 50 de ani, poate. Plopul nu e un arbore care să aibă o durată de viață foarte lungă. Da, o zonă super.
Ați văzut vreodată prin pădure marcaje de genul ăsta? Le sunt limite de parcele silvice. N-ai zice că aici e o parcelă silvică, dar se pare că este o plantație de salcâm, din câte văd. Și marcajele au și o semnificație, din păcate nu știu eu în totalitate. 7-le ăsta este cel mai probabil UP7, unitate de producție 7, iar 257-le ăsta nu știu ce este. Poate știți voi. Punțele de genul ăsta au fost practic singura legătură între zone locuite pe Valea Milcovului. Deci practic de la drumul principal, ca să ajungi la, nu știu dacă să le zic cătune, că nu sunt cătune, la părți din sat, vrea să treci o punte de genul ăsta. Adică ele sunt funcționale în continuare, pentru că scurtează practic drumul pentru cei care vor să meargă pe jos. S-au mai făcut poduri în ultimii ani sau zeci de ani și au mai rezolvat din problemele astea. Da, dacă vrei să ajungi cu căruța, de exemplu, nu aveai decât varianta prin râu. Deci se și vede în depărtare cum drumul trece practic prin albia râului. Cum o fi să ai accesul pe locuință printr-un podest de ăsta din lemn deasupra unei râpe. Cine mai e gospodar și-a făcut și pod. Au ușurat mult viața oamenilor de aici. N-am filmat în vară, când am umblat după berze, practic am numărat cuiburile de berze. Atunci am ajuns în niște zone foarte izolate din județul Buzău, unde, probabil printr-un artificiu administrativ, nu știu exact să-mi explic, au reușit să construiască niște poduri pietonale, teoretic, dar practic erau circulate și cu auto, inclusiv cu camioane grele. Deci, la fel, o soluție de compromis pentru a facilita accesul oamenilor. Chiar am rămas surprins la un moment dat. Am dat de un pod ăsta, nu mai aveam cum să mă întorc pentru că am coborât o pantă foarte nasoală și nu înțelegea o doamnă de acolo de ce nu trec cu mașina pe pod, pentru că el, deși era marcat ca fiind pietonal, era circulat de absolut toată lumea. Mai ajuns la un punct, sau am vrut să ajung la un punct și am observat că de fapt drumul de acces, care pe harta satelitară apare ca fiind un drum, e de fapt un fel de potecă pe care circulă maxim căruțele, eventual torenții când plouă. Deci nicio șansă de a se ajunge acolo. Da, măcar am dat de o zonă super faină. Exact ce ziceam mai devreme. Ca să ajungi la ultimele case din sat, case locuite, au curent tras, trebuie să treci practic prin râu. Apa curge fix pe drum
și cu o mașină joasă, cum sunt eu acum, treci la limita limitei. Asta e doar începutul. Inițial nici n-am crezut că drumul mai continuă. Practic nimic. Mergi prin Albia Râului, după drum. Verificat toate punctele pe care le aveam de verificat în zona Odoveștiului. Am reușit să selectez numărul minim din ele. Va fi destul de dificil. Am ajuns până la ultima variantă de punct pe care l-aș fi putut selecta. Acces dificil, mai ales pentru că eu voi trebui să fac într-o singură noapte 10 puncte, atât în zona Odoveștiului cât și în zona Râmnicului Sărat, iar pe fiecare din punct trebuie să stau, nu știu, aproape jumătate de oră. Deci, practic, accesibilitatea între puncte trebuie să fie una cât mai facilă pentru a mă putea deplasa rapid, astfel încât să reușesc să termin într-o singură noapte toate punctele astea. Sper să iasă ok. Acum sper să nu încurc nici pe ei cu metodologia, pentru că punctele astea au fost selectate pentru a facilita o analiză statistică ulterioară. Nu știu detalii și, sincer să fiu, nici nu prea mă interesează. Dar asta e, astea pot fi făcute, astea le voi face. Am terminat cu monitorizarea bufnițelor. A fost o experiență puțin ciudățică. Nu neapărat datorită nopții și a efectuării activităților în timpul nopții, cât mai ales datorită întâlnirilor cu oamenii noaptea. Chiar mă așteptam să fie un pic mai sinistru, să stai, nu știu, în natură, în beznă, dar e mai sinistru să te întâlnești cu oameni, pentru că se pare că noaptea nu circulă decât persoane un pic dubioase, adică la marginea unei păduri te întâlnești cu o căruță cu lemne, iar oamenii nu sunt tocmai încântați că s-au întâlnit cu cineva, iar pe malul râului te întâlnești cu niște oameni care cel mai probabil au plase și braconează în apă. Deci, practic, nu ești bine venit și, mă rog, ciudățel. Per total, pot să spun că a fost o experiență faină. Am avut parte de succes din punct de vedere al răspunsului, au răspuns bufnițele. Ceea ce am făcut a fost să pun un playback. La boxele mașinii, practic, s-auzeau sunetele unor huhurezi. Iar bufnițele astea, fiind păsări teritoriale, răspund. Cântă și ele la rândul lor sau chiar se apropie și zboară deasupra mașinii. Din păcate, nu am reușit să filmez, adică, practic, e absolut imposibil să filmez cu ce echipament am eu în timpul nopții. Am o scurtă filmare făcută cu telefonul mobil și pe fundal se și aude cum răspunde un huhurez, iar ce se vede în centru aici e de fapt un proiector destul de puternic, dar se pare că telefonul n-a înregistrat. Să ascultăm. Nu numai că a răspuns un huhurez mic, dar chiar a venit foarte aproape de noi, în copacul de deasupra mașinii. Se și aude cum a răspuns. Aici e o sonogramă,
E practic o ilustrare a sunetelor. Pui înregistrarea în softul ăsta, Adobe Audition, și vezi aceste grafice, aceste sunete. O să redau sunetul de pe înregistrare și apoi urmează răspunsul huhurezului mic, să se audă și diferența. Deci, practic, pe înregistrare e un sunet perfect, aș putea spune, un cântec cu o tonalitate standard, să zic așa, iar răspunsul lui e un pic mai tremurat. Probabil e nervos că i-am violat teritoriul. Chiar la un moment dat, în zona în care am făcut înregistrarea, apăruseră 3 huhurezi, iar la un moment dat și un vecin, un om care locuia acolo și care s-a speriat de sunete. Și chiar la un moment dat am auzit ceva de genul animalele păduri, nu știu exact ce vrea el să zic acolo, că era un pic la distanță, dar era clar speriat omul. Încă o chestie faină, colegul care m-a însoțit a avut o cameră cu termoviziune, deci practic poți să filmezi animale noaptea pentru că le înregistrează temperatura corporală. Și chestia asta aici e un huhurez mic. Se vede copacul și se văd ochii și corpul. La un moment dat întoarce capul și îți dai seama. Acum am întors capul, îți dai seama că e aici bovnița. În realitate îl auzeai, știai că e acolo, puneai lanterna pe el și imediat îți dai seama că e acolo. Pe camera cu termoviziune nu e chiar atât de clar. Cam asta a fost experiența cu bufnițele. După cum spuneam, am mai făcut activități activități de monitorizare a păsărilor. Cu siguranță le voi repeta în mod voluntar și la anul, dacă se vor mai organiza aceste acțiuni. Nu sunt convins că asta cu bufnițele o să o mai repet. A fost cam ciudățică experiența.